Bună, sunt Daniel de la SpyShop și astăzi vă voi prezenta camera de tip bullet pentru interior-exterior Hikvision 2CE16H1T liniuță IT5. Cu ajutorul senzorului de 5 megapixeli, camera înregistrează la o rezoluție Full HD la 20 de cadre pe secundă. Lentila permite un unghi de vizualizare de 70 de grade, iar cu ajutorul iluminatorului cu infraroșu, camera poate înregistra pe timp de noapte până la o distanță maximă de 80 de metri. Împotriva intemperiilor, camera are un grad de protecție IP67. Cablarea se poate realiza cu ajutorul cablului coaxial și conectorii BNC. Pentru alimentare se vor folosi 12V și 1A. În cutie, pe lângă cartea tehnică, veți găsi șuruburile și matrița pentru montaj. Pentru mai multe detalii, vizitați site-ul nostru spy-shop.ro.